Salutare! Astăzi mergem la... Mami, unde ziceai că mergem? Mergem la Dorna Candrenilor. La Dorna Candrenilor. Dacă nu mai rezistat, o să afli 5 minute. Deci, ieri am vrut să mergem la Colibiță pe aici. Și cam pe aici a sărit iară un furtun de la Turbo și am rămas și a trebuit să ne întoarcem înapoi acasă și am fost foarte nervoasă. Iară, n-am mai ajuns. Dar oricum, erau tunete și fulgere acolo, de cred că ploua. Da, până la urmă, da, și că a plouat, oricum puteam să stăm și dacă ajungeam. Așa că acum am pornit la Dorna Candrenilor. Dorna Candrenilor e spa. Da, spa, pentru că este un spa interior. Mergem acolo pentru că unde am fi mers astăzi, după masă plouă. Ne-am gândit și la Culibiță iară, ne-am gândit la Figa, ne-am gândit la Sovata, dar peste tot ploua după masă, așa că mai bine mergem acolo, facem o oră E și spa interior și, în primul rând, ca să știți, mie îmi place mai mult la spa decât la... să spun... Nu! Culibița! Mie-mi place mai mult la Culibiță. Nu e la spa. Și la spa. O să stau la sare. Eu o să stau în apă. Da. Robi, ascultă muzică. Ce? Nimic, ascultă muzică. Salut! Azi mergem din nou la Colibița. Ok, acum pornim. De data asta mami conduce. Da, salut! Pentru că la servici. da, tati e la lucru și suntem cu unchiul nostru. Da, deci nu știu ce s-a întâmplat, că o suna ceva așa un și după gata. S-a spart furtunul de presiune. Da. Ce s-a întâmplat? Știu, habar n-am, sună ceva așa. O sunat așa Aha. și stop. Robi a zis că furtunul de presiune. Deci, arătăm acum ce e înghețată. Dita mai am luat cu 4 lei de la Penny. Da. Așa În e. ambalaj arăta că ăsta de ciocolată e cam atâta. Da, e atât. Dar Da, e mare. are un gust atât de bun. Da? Și două zâncăciuni. Da, unul țin Robi, la Robi. Nu? Nu. Atunci o pungă de M-am gândit zile ori că mie împărțiți, nu? și unul de ăsta la ori Robi. Da. El îmi dă una, eu Nu o îmi să-ți dau. Bam, dai. Îmi dai un pic să îngust și eu înghețată? Notă? Știu că e mică. Stai că îmi filmez mâna. Notă? Bună, dar e rece. E înghețată, cum vrei să fie înghețată? Da, da. Dar e bună, chiar că e bună și merită 4 lei și foarte mare. Da. Și mai ales conul ăsta e diferit. Da, E mai bun. artizanal pare. Da, e mai bun. Chiar că e bun. Se desface foarte ușor. Bine, nu desface, că după aia îți scurge tot. Da. Na bine. Mergem mai departe. Acum suntem în prundul Bărgăului. Pa copii. Am făcut niște cumpărături. Copii! Pa copii. Pa! Oh. Și deja se comportă așa. Doi copilași micuți. Și așa ar trebui să mergem noi până în Grecia. Dacă tu stai în spate, știi? Nu e, că se vezi. Sunt de tot de Stă pe geam! Dumnezeu, oh nu! Deci eu cred că rulota e mai bine, că se culcă pe pat și dorm până în Grecia. Și așa, într-o mașină... Da, bine, revenim. Deja ajungem.
Tot mai ce-am uitat încă cu cealaltă. Deci am ajuns. Uitați-vă numai cât de fain arată de din afară. Deci e superb. Acolo cred că e hotel, habar n-am, dar și acolo cred că e piscina, nu? Nu știu, o să vedem când intrăm. Mai ales și curtea e atât de frumoasă și cu flori, plină cu flori, din câte puteți observa, vedeți? Acolo în spate se lucră ceva, nu știu. Foarte frumos. Da, da, deci și flori, v-am zis că sunt flori. Intrarea. E mare, mă. Băi, uitați-vă acolo, e televizorul, arată. Câta sauna! Wow! Uitați-vă ce frumos e! Superb! E ceva? Sunt doi oameni. E bine, nu-mi place să fie mulți. Ia uitați în față peisajul. Flori, din nou, flori, în față. Superb! Știi? Foarte frumos. Și că acolo era să trag o pietică. Ăla e un cal. A, nu văd eu bine. Hai să vedem. Acolo era ping-pong, am uitat să vă arăt. Ia uitați-mă pe mine în oglindă. Și pe mami. Pe tati. Da. Chestia că nu știu ce se lucră. O fi că se face piscină în afară sau parcare. Nu știu. Aici intrăm. Ia. De astea trebuie să nu știu. Deci am ajuns la vestiare. Și arată. Și acum să vă arătăm cum se deschide. Apoi asta, la care e brânzara asta și spui. Și gata, s-o deschis. Bun. Gata, am luat și ochelarii cu nas și eu. Ok. Ce? Nu. Revenim. Suntem în apă. Acum haideți cu mine sub apă. Adâncăi, dar eu trebuie să stau pe vârful de asta, așa, știi? Deci aici este într-o saună umedă, așa arată. E mică, e francă, așa pe spate, e microbat și e cald, foarte cald. Ai o duș și așa e sauna. Acum stau și mă și mă la apă. Acolo e Marius. Și mami și tati se duc la sare. Ca să știți, mie nu-mi place la sare pentru că nu-mi place. Mie îmi place în apa asta, chestii că e două persoane. În tot asta. Toată piscina asta, așa. Dar cele mai multe, uite cum a intrat, dar cele mai multe îs la sare. Bătrâni. Eu nu-mi treaba mea. Păzesc apa. Acolo, la ciuperca aia, e piscină. Nu piscină, un pătrățel mai mic. Da.
E un pătrățel mai mic în care pentru copii mici, adică apa la mine cam până pe aici, până pe aici, așa, nu știu, habar n-am, dar da, havanul, vă place havanul? Și de afară nu se vede nimica, deci numai la geamurile alea de acolo, și la ăla, dar la astea nu se vede nimic. Da, se vede, da. Very good. Eu trebuie să păzesc și telefonul și ale telefonului ăla. Și astea ale mele. Da, stau și mă relaxez acum. A fost 70 de lei doar până la doar 3 ore și 100 doar până la, deci zic, 100 până la 9:35, cam așa, nu știu. Deci la 9:35 se închide tot spaul ăsta. Dar noi am luat de la de 70 ca să mai întâi să vedem cum e și dacă ne place să mai venim. Eu am luat pe 235, care e jos. Cred că era cel mai sus. Nu era atât de bine, dacă era în mijloc era perfect. Nu vorbesc asta că, da. O să mai filmez și sub apă, că îmi place să filmez sub apă. Bun. Continuăm. Celai care am spucurăm din nou și facem niște scheme. Prima va fi că o să dăm în mâini 4 secunde. Cred că asta mai mult. Ai stat, da. Ai stat mai mult, da. Da. Acum facem 3 piruete, așa. Asta a fost una. Ce? Una a fost. 3. 3, 2, 1. Mamă, ce ploaie vine. E fain, mă. Mai vii, Rubici? Da. La ce? Da. Face figuri. Tenor negri, așa? Da. Acum ne întoarcem spre casă. Dar se vede, se da. Am uitat că suceveni conduc așa tare. Păi mă duc cu 65, mă, și localitate. Așa se mai 70-80, da. Să nu problemă. Eu am grijă de permisiune. Uite, cazare, pensiune, restaurant, vezi, îi găsești. Sunt o grămadă de aici. Acum conduce mama. Da, Uite aici, uite amândoi. Când conduc eu nu doarme nimeni. Și la tati. Uite la Rubici. Nu dă niciun. Ai cum să dormi când conduc eu? Păi da, dar eu conduc așa, puteți să admirați pe aici. 60 km cu trabantul. Păi da, sunt Așa curbe. ceva, domnule. Și cu 40 pot să mergi, nu? Costă puțin deja cu 100 minut. Dar nu vreau, eu admir peisajul. Amândoi trebuie să depășesc pe ăsta măcar. Nu cred că pot să depășesc caravanța asta. Gata.
Are apă înăuntru. Să vede pe lentile. Care? Apă. Locul. Înăuntru. Da, Daniel, apă. Așa se vede pe lentile. Înseamnă că nu se mai închide. Da. Am are și ăla vechime. Uite acolo. Uite, și furtuna s-a dus. Proprie un good boy. Robi, ce înghețată ai mâncat? Și unde mi-e cardul? Am ajuns înapoi în Bistrița. Și acum mergem la bunii, fiindcă bunii ne-a sunat că au făcut niște plăcinte. Și că mergem acum să mâncăm plăcinte la bunii.